Peste 2300 de oameni și-ar fi pierdut viața, iar aproximativ 10.000 de persoane au fost rănite în Siria și Turcia în urma unui cutremur devastator cu magnitudinea de 7,8 produs în această dimineață. Seismul s-a resimțit în toată zona de sud-est, dar și în Liban, Siria și în Cipru, dărâmând în jur de 3.000 de clădiri. Autoritățile de la Ankara estimează că numărul victimelor ar putea crește. Turcia a trecut prin cel mai mare dezastru din ultimul secol, după cutremurul din 1939, a declarat președintele turc Recep Tayyip Erdogan. Vă atenționăm că imaginile vă pot afecta emoțional. Cutremurul a avut loc luni dimineață la ora locală 4:17 și a durat aproximativ un minut. Seismul a fost însă atât de puternic încât s-a zguduit pământul în toată regiunea până în Israel, Liban și Cipru. Mai multe clădiri au fost puse la pământ și sute de oameni au fost prinși sub dărâmături. Cutremurul a fost urmat de 78 de replici în decurs de câteva ore. Magnitudinea celor mai puternice a fost de 6,6, scrie presa de la Ankara, care citează Ministerul pentru gestionarea dezastrelor interne și a situațiilor de urgență din Turcia. Din imaginile video se vede cum oamenii prinși sub dărâmături cer ajutor. Autoritățile turce au declarat cel mai înalt nivel de urgență, toate serviciile de salvare și prima intervenție, mobilizându-se pentru a ajuta provinciile afectate. Doresc însănătoșire grabnică tuturor cetățenilor afectați de cutremurul produs și resimțit în multe zone ale țării noastre. Sperăm că vom depăși acest dezastru cu care ne confruntăm cât mai curând posibil și cu cele mai puține pagube. Continuăm munca, a scris într-o postare pe Facebook președintele turc. Potrivit Serviciului Geologic al Statelor Unite, cutremurul cu magnitudinea de 7,8 este egalat ca fiind cel mai puternic cutremur pe care l-a avut țara în peste 100 de ani de înregistrări. USGS a precizat că un cutremur cu magnitudinea de 7,8 a lovit estul Turciei în 1939 și s-a soldat cu peste 30.000 de morți. Acum, bilanțul morților ar putea ajunge până la 10.000, menționează sursa citată.